Ceea ce pe de parte mă bucură, pe de parte mă sperie, pentru că chiar vorbeam cu Olivian, ce o să se întâmple pe viitor când o să vină foarte, foarte mulți oameni și va trebui să schimbăm sala. Dacă aveți vreo idee de vreo sală care e gratuit și în care putem să intrăm toți sau mai mulți, am înțeles. Cum? Am înțeles, da. O să încercăm la noi la birou, dar nu cred că avem loc pentru toți. În regulă, mă bucur că suntem foarte mulți în seara aceasta. Mă bucur că ați ales să petreceți seara cu noi și să nu vă duceți în altă parte după zi de lucru. Se pare că joi a fost o alegere bună, a fost acela de la două parale care nici acum nu au putut să ajungă, în ciuda faptului că a fost joi ziua pe care au ales-o. A venit cineva de la două parale? Nu. Na. După cum ziceam, deci nu era joia problema pentru care ei nu puteau să ajungă, vinerea problema pentru care ei nu puteau să ajungă. În regulă, gata cu small talk-ul. Mulțumim sponsorilor pentru că au ajuns, că ne-au susținut. Mulțumim echipelor pentru că ne-au susținut să contribuie la distribuirea materialului de promovare, în sensul promovării către voi și a evenimentului, a ediției 56. Mulțumim două parale, mulțumim Web Digital, Sigmanet, Tu.ro și celorlalți sponsori, Cafea.ro. Prima prezentare, de fapt, în seara aceasta vom vorbi despre SEO și PPC în domeniul băncilor, asigurărilor sau burselor, ca la ASE. Bănci, finanțe, bănci, burse, asigurări, și burse, asigurări de burse de valori. Ne-am gândit să denumim evenimentul așa, dar după aia Olivian a zis că e kitsch și am gândit să-l denumim cu totul special și anume Lumea SEO despre bani. Prima prezentare este a lui Alex Negrea, social media manager la BCR, blogger renumit și bun prieten, care nici nu mai are nevoie de prezentare, dar care a mai fost la Lumea SEO BC acum am un an de zile și ne-a povestit despre alt aspect al campaniilor de promovare legate de zona bancară, dacă nu mă înșel. Social media a fost atunci, da? Da, corect, social media. Da, a fost din perspectivă social. Bine, gata, nu mai vorbesc, am te las pe tine să-ți ții prezentarea. Mulțumesc mult, sper să vă distrați. O să avem un bonus pentru... O să avem o ofertă de la cei de la două parale, care e special pentru voi în perioada asta și pentru la Internet Mobile World. O să avem câteva invitații care sunt condiționate într-un fel de viteza și de cantitatea de interacțiune care vine dinspre voi către speaker. Așa că vă rog, puneți întrebări. Trebuie să mai slăbesc câteva kilograme, așa că o să alerg eu cu microfonul spre voi. Deci vă rog să puneți cât mai multe întrebări. Mulțumesc mult! Alex! Mulțumesc! Mă întrebam dacă am un... cu ce bolulesc prezentarea? Tot tu ești... Da, nu o să fiu de data asta... Cel care schimbă, pentru că la un moment dat... aveam... Dar fi foarte bine... Am înțeles, s-a pierdut. L-am pierdut? Ok, am pierdut. O să fiu eu cel care dă... E ok. Sau, până seara. Eu am o prezentare mai lungă și de asta ar fi fost utilă la că... Oricum, o să ți-o dau să o trimis tuturor participanților la final. Cred că și destul de utilă. Dă-mi un mic. Se aude? Da, până spate? Un bun. Și astăzi tot despre social media o să vorbesc. Nu știu dacă există, dacă s-a inventat ca un termen asemănător cu SEO pentru social media. Ar fi SNO, Social Networks Optimization. Nu știu dacă există așa ceva. Ceilalți speaker vă vor povesti mai multe despre pay-per-click și SEO, se pricep mult mai bine decât mine la asta. De câțiva ani tot încerc să fac lucruri cu rețelele sociale și cu blogurile în România, că eu am așa, nu știu de ce, am mare încredere în mediul ăsta. Bine, am și avut rezultate, o să o povestesc mai târziu în domeniu. O să vă spun despre pagina de Facebook. Nu îmi place să folosesc foarte mult termenul de campanie, deși tema evenimentului de astăzi o reprezintă campaniile SEO PPC. Din punctul meu de vedere, în social media
practic nu poți vorbi de campanii și vorbești despre o singură campanie, dacă vreți, care nu se oprește niciodată. Au mai zis câțiva speaker la alte evenimente la care am fost că nu înțelegeau ideea asta de ce oamenii pleacă la drum în social media cu ideea de facem 3 campanii pe an și în social media. Pentru că nu e un mediu strict pay-per-click, în sensul de investesc acum un buget în ianuarie și obțin 200 de click-uri, după care nu mai am buget până în iulie când fac o nouă campanie și investesc din nou niște bani, iar fac 200 de click-uri și tot așa. Pentru că scopul nu e ăsta, adică pe ideea asta mai bine faci AdWords. În social media ar fi mai degrabă bine să ai o campanie tot timpul, tot anul, să zicem, și la sfârșit să analizezi rezultatele ca și cum ai fi avut o singură campanie tot timpul. Și o să încep, am mai vorbit despre asta, am scris și un articol legat de asta, a strânit ceva discuții pe Twitter, pentru că din punctul meu de vedere, în momentul ăsta, nu e bine să începi să faci Facebook, spre exemplu, sau să faci, nu știu, să te apuci să-ți creezi un cont de Twitter pentru companie, dacă nu ai și niște bani să investești în chestia asta. Și o să vă explic imediat de ce. Mulți oameni nu au fost de acord cu mine. Ideea mea rămâne în continuare și cred în ea. Și asta se leagă cumva și cu SEO. Și am spus așa că dacă nu, să nu vă faceți pagini de Facebook, dacă unul nu aveți buget de Facebook, dacă nu există social media policy în companie, dacă nu există o strategie de conținut pe termen lung în companie, dacă sunt la partea asta cu integrarea social media în companie, aici sunt două aspecte. Odată să integrezi compania în social media, asta însemnând să creezi niște conturi, să faci o pagină de Facebook, să faci un cont de Twitter, să colaborezi cu niște blogări. Și a doua parte, și cea mai importantă, ar fi să integrezi social media în companie. Asta însemnând ca toți angajații companiei să știe despre ce e vorba în social media, nu toți, oamenii care îți pot da informații utile către social media. Și asta se aplică mai ales la corporații. Cea mai mare problemă pe care am avut-o când am început să lucrez pentru o companie în social media a fost că trebuia să alerg eu prin companie să obțin lucruri despre ce se mai întâmplă și să le dau pe Facebook. Ideea mea de bază era băncile nu sunt love brands, da? Nu caută nimeni pe Facebook o bancă. Nu ține nimeni să fie fanul unei bănci. Băncile sunt alea care ne iau banii și care fac lucruri cu ei. Deci nu, în niciun caz nu aș putea ajunge vreodată cu o bancă la nivelul de love brand, la nivelul de Starbucks. Și atunci am zis, ok, dar banca asta face și niște lucruri mișto, se implică și în proiecte bune, proiecte utile, proiecte care ajută studenți, elevi, oameni în general. Și atunci o să scot aspectele astea în față și să le aduc pe Facebook. Ușor de zis, greu de făcut, cum spuneam. Deci, să integrezi social media în companie e mai greu decât să scoți compania în social media. Și să nu îți faci pagina de Facebook dacă nu lucrezi cu un om sau cu o agenție care se ocupe de pagina de Facebook. Motivul, cum spuneam, e unul foarte simplu. În momentul ăsta, când cauți BCR pe Google, pagina de Facebook apare pe prima pagină. Și dacă ai o pagină de Facebook pe care n-ai mai scris de 2 luni, o să apară prima pagină din Google și nu o să arate foarte bine. Chiar citeam un articol acum ceva timp în care se spunea, se făcea o analiză asupra cum a influențat toată nebunia asta cu Facebook, cu acțiunile oamenilor în motorul de căutare Google. Și ideea era așa, înainte când oamenii căutau pe Google orice brand, prima lor așteptare era să găsesc site-ul oficial al brandului, să intru pe el și să interacționez acolo cu site-ul, într-un fel sau altul. Am o plângere, nu știu, am nevoie de un serviciu de-al lor, ceva de genul ăsta. Acum, se pare că oamenii sunt mai tentați ca atunci când caută numele unui brand pe Google, să intre pe pagina lor de Facebook decât să intre pe site-ul lor oficial. Și asta spune multe. Adică, stai și te gândești că utilizatorilor le place atât de mult Facebook, încât preferă decât un site oficial care, mai ales în domeniul bancar, e de multe ori greoi și pe care ți-e greu să găsești informații și așa mai departe,
să intre în pagina de Facebook și să interacționeze acolo, mai ales acum există și mesageria privată, deci poți să ai un, e un fel de contact center acolo, da? Deci este, cum am mai spus, Facebook în momentul ăsta s-a transformat cumva în customer care. Mare parte din paginile de brand ar trebui să fie, de fapt, customer care. Și aici includem tot. Acum, ok? Mă rog, asta e o glumă. Am găsit, spre surprinderea mea, acest site, like-uri.ro, și care reprezintă varianta ușoară să construiești o comunitate pe Facebook. Partea cea mai tare este că oamenii ăștia chiar spun acolo că fanii primiți sunt inactivi. Extraordinar de, de benefic a facilitat. Și costă puțin, adică era ceva gen 560 de lei, 10.000 de fani. E în România, nu te poți aștepta să fie ca nimeni. Alex, acum ai ajuns. Era, deci nu o să vină să credeți, dar avea ads pe Facebook. Și a aport acolo. Te-a păcălit, nu? Da. Nu, dacă n-am văzut asta cu... Era like-uri.ro, ești în domeniu, te gândești, bă, omul ăsta l-a cumpărat de ceva vreme, de când a abonuit-l că o să fie ok. Mă rog, nu se poate să faci vreo comandă sau ceva, e un site, poate e o glumă sau ceva. Dar e interesant de văzut că există și varianta asta. Există oricum afară, site-ul de unde chiar poți să cumperi like. Da, se poate? Da. Nu știu, atunci când am intrat eu, erau butoanele, nu aveau link-uri pe ele, că era în construcție. Așa. Da, și dăduse drumul la campanie, nu? Dăduse drumul la campanie, era probabil în curs de... Era așa de conștientizare. Sigur, știi? Deci uite că există. Și varianta grea, mă rog, asta cu setarea obiectivelor, astea sunt strategie de conținut, livrare și după aia măsurare. Și mai departe, evident că se pleacă la niște obiective. Și asta contează foarte mult. Am în ultima vreme primesc multe mail-uri în care în continuare proprietarii ai unor firme mici, mijlocii, mă rog, au auzit că se întâmplă lucruri pe Facebook și își doresc să facă Facebook și pleacă la drum cu ideea, adică prima lor idee este că am niște bani. Am 300 de euro, am 500 de euro, am 1000 de euro și aș vrea să fac și eu Facebook. Ok, și ce, adică ce-ți dorești să-ți aducă Facebook? Nu știu, știu că oamenii sunt acolo și că vreau să fac și eu, vreau să am o pagină de Facebook în primul rând, care e foarte importantă, mi-a zis mie băiatul ăsta de la noi care se pricepe la calculatoare. Și doi la mână, am acești bani pe care i-aș investi să fac un concurs, ceva, poate dăm niște premii, că am văzut multe poze de alea cu dă like, share, și poate facem și noi și strâng acolo și eu 10.000 de fani. Mai departe. Hai să dăm până la capăt toată lista. No. M-am gândit la aceste 5 obiective pe care le-ai putea avea când intri pe Facebook, înainte să, chiar înainte să ai un buget sau chiar înainte să te gândești la un buget. Poți să le combini, dar ideal ar fi ca atunci când faci o campanie Facebook sau vrei să faci ceva pe Facebook, să îți alegi un obiectiv foarte clar. Nu neapărat unul dintre astea, poate vrei altceva. Eu m-am gândit la astea 5 pentru că sunt cele pe care le spun eu oamenilor care îmi spun că vor să facă Facebook. Și de obicei se regăsesc într-un dintre ele și îmi spun. Și în funcție de obiectivul ăsta, după aia pot să spun și care este bugetul de care ai nevoie minim ca să faci niște lucruri. Până acum m-am ocupat de vreo, nu știu, cred că de vreo 15, maxim 15 pagini de Facebook. Firme mai mici, mai mari, incluzând aici și pagina băncii pentru care lucrez. Și să zicem că o treime dintre ele chiar au reușit să facă lucruri, să strângă acolo niște oameni care erau direct interesați. Restul, din păcate, de ce să-mi recunoaștem, pe Facebook nu sunt chiar numai oameni care intră acolo ca să comunice cu brand-ul. Mare parte dintre ei intrau ca să platice la un concurs, să câștige un premiu după care nu mai vedeam. E foarte tare că acum, având statisticile astea, o grămadă de statistici super detaliate despre folosesc și facebrands.ro și socialbakers.com, două site-uri de monitorizare a paginilor de Facebook. Și a fost foarte tare să văd că acolo ți arată exact care sunt fanii care participă la toate concursurile pe care le ai. Și depistezi toți oamenii care sunt oameni. Am avut într-o campanie de acum două luni de zile un om. Era o aplicație de Facebook, concurs, avea și un premiu, intrai, aveai o valiză virtuală în care trebuia să pui mai multe lucruri în funcție de ce destinație îți alegeai. Și cel care nimerea
cele mai potrivite lucruri potrivite pentru destinația aleasă, câștiga la sfârșit și un premiu. Și am avut un utilizator care a jucat de aproape 500 de ori în 2 săptămâni cât a fost campania. Să joci îți lua cam, nu știu, 5 minute per joc. Omul a jucat de vreo 480 de ori, ceva de genul ăsta, și a ieșit pe locul 2. A câștigat un om care a jucat o singură dată și a scos un timp mai bun decât el. Și mă gândeam că trebuie să fie foarte frustrant și, în general, ăștia sunt și oamenii care după aia vin și scriu pe wall că totul e o înșelătorie, pentru că n-ai cum să nu fii frustrat când joci de 500 de ori un joc și ești aproape 100% sigur că o să câștigi. După aia trebuie să refulezi cumva și tu ești pe pagină și încerci să zici că concursul e o făcătură și că le-a dat lui care a jucat o singură dată și așa mai departe. Deci, să zicem că procentul, din experiența mea de până acum, procentul campaniilor reușite pe Facebook poate fi până la maxim o treime. Din nou, îmi doresc foarte tare să subliniez niște lucruri, că se vorbește în ultima vreme de aplicații de Facebook ineficiente și așa mai departe. Nu cred că există un mediu în care toate campaniile pe care le faci să fie eficiente. Și cu atât mai puțin în social media, unde, poate, din nou, dacă vrei campanii eficiente la modul ăla de mi-a adus atâta volum de fiecare dată când am făcut-o, din nou, AdWords este o soluție mult mai bună. Dar dacă vrei, combinate, cum vrei să faci? Adică dacă vrei o soluție sigură, o garanție că vei avea volum într-o campanie, mai degrabă te duci și faci Google AdWords decât să faci Facebook. Dacă vrei, dacă ești deschis pe social media și intenționezi să-ți creezi o comunitate și să experimentezi, să faci lucruri, pentru că nu există încă rețeta de succes și nici nu e pay-per-click, atunci te duci și faci o pagină de Facebook și e tot... Na, o să ai și dezamăgiri. Mă rog, ideea de planetorial, mai departe că... Aici ziceam eu că conținutul comercial din mixul de comunicare pe Facebook ar trebui să fie de maxim 25% din tot. Da? Că se pare că există și acest mit că pagina de Facebook este exclusiv pentru promovarea serviciilor și produse, deci iau de pe site de la mine link-uri cu descrierea produselor pe care le comercializez, le pun pe Facebook unde oamenii sunt și automat o să observ o creștere în vânzări. Destul de greu. Oamenii mai au și, nu știu, mai și gândesc de când în când și vor să aibă o miză pentru care intră în pagina de Facebook sau pentru care dau like. Da, mai departe. Ca tip de conținut, din ce am testat eu până acum, din nou, care se leagă și cumva cu motorul de căutare, dacă vreți, în momentul ăsta, pentru mine, Google este instrumentul după care îmi setez niște benchmark-uri pentru ce o să fac pe Facebook. Pe Google merg când vreau să văd ce caută oamenii mai des pe internet, cum a fost și în cazul ăsta. Cele mai căutate, astea sunt top 10 cele mai căutate căutări. Astea sunt top 10 cele mai căutate cuvinte, expresii pe Google în România. Și au fost acolo jocuri și filme. Poate ăsta e și motivul pentru care o să vedeți pe multe pagini de Facebook, trailere de filme, chestii de genul ăsta. Am făcut recent un studiu pe marketing20.ro în care, pentru că eram foarte curios să aflu care sunt așteptările utilizatorilor la o pagină de Facebook. Pentru că se întâmplă cam așa. Din 3 companii, să zicem, poate și concurente din piață care fac Facebook, care au o pagină de Facebook, să presupunem că 2 dintre ele pun în fiecare zi poze cu pisicuțe, poze cu căței, poze cu copilași care atrag like-uri, share-uri, comentarii. Una nu face chestia asta, pune doar mesaje despre produsele companiei, pune niște întrebări, încearcă să facă niște studii, mai face o aplicație. La sfârșitul anului, când tragi linie, în absolut toate clasamentele, în absolut toate topurile, peste tot, cele 2 pagini cu pisicuțe și căței vor ieși fruntașe, pe când pagina de Facebook care, să zicem că încearcă să păstreze un plan editorial potrivit pentru domeniul de activitate, va fi undeva jos de tot, pentru că vorba aia nu are reacții, nu are like-uri, nu are share. Și e foarte frustrant pentru un om care face chestia asta, da, și încearcă să păstreze acest plan editorial, să vadă că vin șefii la un moment dat și îi spun că, bă, și ceva, dar ăia cum de au atâtea reacții, atâtea like-uri, atâtea comentarii? Și nu poți să te apuci să-i faci o teorie despre cum ăia pun poze cu pisici, cum... pentru că tu îi prezinți niște, la sfârșit tu îi prezinți un raport în care se vede acel talking about this de pe pagina de Facebook.
da? O chestie, un raport pe tot an. Și nu poți să te apuci să duci în spate, stai să-ți arăt că uite, aici au avut multe reacții, multe comentarii. Ce încerc să vă spun este că și Rosal și Rebu, dacă și-ar face o pagină de Facebook și-ar pune poze cu pisici și copilași, ar avea la fel de multe reacții cum ar avea Starbucks dacă ar pune poze cu pisici și așa mai departe. Da? Pentru că aici e vorba de newsfeed și oamenii nu rețin cine a dat poza cu pisica. Când vezi o poză cu o pisică pe Facebook, da, că asta se tot vorbește, sunt pozele cu pisici de-a fi, da, primește mai multe reacții, nu te uiți cine a dat-o. Vezi o poză cu pisică și îi dai like sau comentezi ce frumoasă e pisica. Vezi o poză cu un copil, la fel, îi dai like. Nu ții minte că poza aia a fost postată de Rebu sau de nu știu ce profil. Pe când, dacă ai un plan editorial bine stabilit și în legătură cu domeniul tău de activitate, sunt mari șanse să reacționeze la el doar oamenii care sunt interesați de chestia aia. Și aici, din nou, trebuie să te gândești foarte bine la ce-ți dorești. Vrei oameni interesați de produsele tale sau vrei să ai multe reacții pe Facebook? Și, din nou, volumul nu contează. Un alt domeniu în zona de caut, încercați să folosiți Google Insights for Search pentru a vedea, am încercat eu să aflu nevoile oamenilor pe internet în funcție de ce caută ei pe Google. Și am folosit caut, cuvântul caut, ca să văd după aia și derivatele lui. Și evident, pe primul loc a fost caut de muncă. O posibilitate foarte bună pentru companii, mai ales pentru companiile mari, să folosească Facebook, pagina de Facebook, în recrutarea oamenilor de care au nevoie în companie. Și sunt foarte apreciate. Am încercat mai multe tipuri de conținut pe pagina de Facebook, anunțurile de cu joburi sunt foarte căutate. Și dacă aveți un plan editorial, trebuie să conțină măcar o dată pe lună și chestia asta. Locuri de muncă, mă rog, caut de lucru, cam astea sunt cele mai... Da, ignorați restul aia, nu înțeles, bărbat ca un bărbat, este din nou dintre cele mai căutate. E surpriză, dar la fel a fost și al meu. Da. Și bineînțeles, poți merge tot cu Google Insights for Search până la ce te interesează pe tine. În cazul meu a fost vorba de credite, să aflu care dintre creditele oferite de bănci sunt cele mai căutate. Mi-a ieșit că e vorba despre creditele de nevoi personale. Și evident că fac push pe credite de nevoi personale. Adică mai degrabă decât pe creditele prima casă sau pe creditele de refinanțare. Faceți chestia asta cu 3 luni în urmă, spre exemplu, ca să nu fie de acum 4 ani, că poate nu mai e de actualitate. Mai departe, aici vă recomand, putem să trecem prin toate astea, eu vă recomand să urmăriți blogul lui Dan Zarela, parte din echipa HubSpot, care sunt foarte bun pe zona sa social media, fac foarte multe statistici și mai ales el este sunt parteneri Facebook și au acces la un API mai privat decât ce avem noi toți. A analizat cele mai top 30.000 pagini de Facebook din întreaga lume și a ajuns la niște concluzii referitoare la care tip de conținut e mai eficient pe Facebook, care sunt orele de publicare recomandate, care zilele săptămânii în care ai cel mai multe șanse să ai reacții și așa mai departe. Aici se vede că pozele sunt pe primul loc la like-uri și share-uri și mesajele de tip text în care pui întrebări și așa sunt pe primul loc la reacții de comentarii. Da? Aici e vorba despre lungimea mesajelor pe care le publici pe pagina de Facebook, cât de lung să fie, astfel încât să ai cât mai multe reacții. Se vede că dacă deja ajungi la 800 de caractere, începe să fie considerat ca un articol și sunt mai multe șanse să ai reacții, să ai like-uri așa decât un mesaj de 100 de caractere. Iar în cazul share-urilor e o chestie foarte... Din nou, o să studiați lucrurile astea dacă vreți când le veți primi pe mail. Asta este cu când te referi la tine. S-a mai vorbit despre faptul că Twitter este rețeaua de socializare unde spui ce faci în acest moment, la prezent, iar Facebook este rețeaua de socializare unde, ca să obții mai multe reacții, spui ce ai făcut, da, la trecut, am fost acolo, s-a întâmplat asta. Pe când Twitter e o chestie care e considerată așa cumva în timp real. Sunt acolo, uite ce se întâmplă și oamenii dau reply și fac lucruri.
asta e o chestie de cât de pozitiv sau negativ ești în share-urile pe care le dai, cât folosești mai multe, cu cât ești mai pozitiv, cu atât ai mai multe șanse să primești like-uri și cu cât ești mai negativ, cu atât ai mai multe șanse să primești comentarii. Da? Când te vaiți, oamenii empatizează și comentează, când ești fericit, oamenii au tendința mai degrabă să dea like decât să zică da, ce tare ești atunci. Mai departe, asta e în funcție de zile săptămânii, evident, cum cam în toate mediile, și la newsletter, spre exemplu, tot weekendul e cea mai eficientă perioadă pentru a transmite informații către oameni, și pe Facebook la fel. Aici mai e o chestie legată de ora publicării. Dacă merg de la 9 la 5 la birou, aveam tendința să scriu și am în continuare tendința să scriu lucruri pe pagina de Facebook de la 9 la 5 și rare ori să mai scriu după ora 17. Nu depășesc de obicei două mesaje pe zi pe pagina de Facebook și dacă am scris unul în timpul orilor de program, e suficient pentru ziua respectivă. Și aici am testat, am scris unul la seara, aproape 11, prin comparație cu unul publicat la 12 după, mă rog, ziua. Și sunt diferențe, adică am testat asta de câteva ori. Sunt mai multe șanse, deși e foarte ciudat să zic asta, dar nu scrieți mesaje pe pagina de brand când duceți la birou, scrieți după ce ați ajuns acasă și după ce ați făcut un duș, că e mai eficient, adică ajunge la mai mulți oameni. De ce? Pentru că sunt mai mulți oameni online. E simplu, dar e destul de ciudat pentru un om care se mai duce și la birou, mai degrabă ar fi acasă să publice seara. Sunt unii care sunt restricționate. Ce anume? Sunt unii care sunt restricționați la servicii. Asta că e... Cu atât mai bine. Pentru eficiența paginii Facebook. Aici, în funcție de tipurile de conținut, evident, pozele sunt cele mai multe. Următoarea, pozele au cele mai multe reacții. Ok, și să zicem că ajungi la 50.000 de fani, ce fac cu ei. Am testat recent, pentru că a fost introdusă, o să vorbim puțin și despre proaspăta opțiune oferită de azi de Facebook către paginile de brand, și anume aceea de a transmite un anumit mesaj, un anumit status, doar către un anumit segment, da, poți să targetezi foarte bine mesajul pe care îl pui pe pagina de brand. Poți să-l targetezi în funcție de sex, vârstă, oraș, țară, interese, deși nu vă recomand să faceți pe interese, că sunt foarte puțini care și le declară acolo. Dar e foarte interesant că în contextul discuției cu doar 16% dintre fani văd mesajele publicate pe pagina de brand, maxim 16%, și asta din mai multe motive, printre care că nu sunt toți online în momentul ăla, că e aproape imposibil să ajungi la toți fanii pe care îi ai, având în vedere mecanismele de... având în vedere cât de repede se derulează newsfeed-ul și așa mai departe. Mă rog, asta în strânsă legătură cu faptul că un utilizator de Facebook are în medie 200-250 de prieteni și urmărește niște zeci de pagini. Vă imaginați că informația aia curge foarte repede. Asta ajută cumva pentru că mie mi se pare că, spre exemplu, dacă dai acum același mesaj de 4 ori, îl publici de 4 ori pe pagina de Facebook, targetându-l diferit, adică îl publici o dată dimineața și îl targetezi pe persoanele de sex feminin care sunt din București, îl publici o dată la ora 12, targetându-l pe persoanele de sex feminin care nu sunt din București, îl mai publici și încă de 2 ori pe bărbați și exact așa, ai mai multe șanse să ajungi la mai mulți fani decât ai avea dacă îl publici o singură dată. Și nici nu vei deranja pe nimeni pentru că e targetat doar pe un anumit segment. Da? Pe wall-ul paginii va apărea de 4 ori. Însă pe pagină intră foarte puțini oameni. Majoritatea oamenilor văd ce scrie o pagină de brand în newsfeed. Deci să nu vă gândiți vreodată că, wow, mi-apare de 4 ori pe wall. Nu contează. Eu când aveam 30.000 de fani pe pagina de Facebook a BCL, pe pagină, efectiv, oameni care intrau acolo pur și simplu erau în jur de 150-200 de oameni din 30.000. Restul, cei care vedeau statusul pe care publicam eu, îl vedeau în newsfeed-ul lor. Și acolo nu văd dubluri, nu văd nimic pentru că e foarte bine targetat. Încercați chestia asta. Eu de astăzi încep să o testez și o să comunic rezultatele cumva săptămâna viitoare. Dar cred că funcționează mult mai bine. Adică e cumva a venit în ajutorul nostru chestia asta.
Hai să schimb un pic registrul și te opresc un pic, să iau pauză, să iau gură de aer, așa ca să nu... Mă gândesc că ți-a uscat gura acum și cum cei de la catering n-au ajuns astăzi... Sponsor page post like stories. Cum ți se pare opțiunea asta? E o opțiune care ajută, practic, să comunicăm către întreaga audiență sau să targetăm segmente de audiență noi prin intermediul ad-urilor, punând statusul în reclamă. Aia, le-ai plătit. Este plătit. Asta e și o opțiune gratuit. Da, adevărat, numai că ajută să susțină... Tu ziceam, în contextul în care doar 16% pot vedea chestia aia, am testat atât chestia aia de promote status, care teoretic te ajută să ajungi la toți fanii un mesaj pe care îl publici și în prima fază, ultima campanie pe care am avut-o, n-am mai început-o cu Facebook Ads direct, ci am început-o cu un mesaj publicat pe wall pe care l-am promovat către toți fanii. Că asta e ideea, că ai 50.000 de fani și din cursa aia nebună pe care o ai ca să faci fani, pentru că asta e, ai tendința ca pe ăștia să ignori în momentul în care lansezi ceva. Și eram curios, bă, zic, ok, avem 50.000. Dacă lansăm o aplicație nouă, n-ar fi mai bine să mergem spre ăștia 50.000? Totuși sunt 50.000 de oameni. Ok, înțeleg că vrem mai mulți, dar hai să mergem către ăștia în primă fază și să vedem care este eficiența. Și în felul ăsta am lansat aplicația, am făcut promote post doar către fani și, ce să zic, a avut rezultate foarte bune și chestia aia chiar funcționează și investiția a fost ceva gen 80 de euro. Cam 80 de euro costă să ajungi la 50-60 de mii de fani. Adică e destul de ieftin și chiar funcționează. Ideea este că... nu vreau să mă hazardez să spun că toate mesajele pe care le publici pe pagina aia ar trebui să aibă și un push de genul ăsta către comunitate. Pentru că e clar că Facebook asta își dorește, de-aia a făcut mecanismele astea. Ca în momentul în care ai un mesaj important și pe pagina de brand în general sunt mesaje importante, mai ales ale legate de produs, să-i faci un push cu 20 de euro, 30 de euro, astfel încât să ajungi la cât mai mulți dintre fani. Tu ai făcut push-ul la 50.000 de fani. Dintre ăștia, mă rog, tu ai zis că reach-ul ăsta se face pur și simplu că mesajul este livrat. Nu este garantat că omul vede. Deci este livrat. E diferență între a livra și a vedea. Da. Ok, după aceea ai măsurat CTR-ul. Ai văzut că ți-au dat timp? Adică e mai interesant că într-o aplicație ai nevoie de oameni care să intre până la urmă. Deci la sfârșit a fost așa. Aveam 50.000 de fani. La finalul aplicației au fost aproape 8.000 de participanți fani noi și vreo 3.500 de participanți dintre fanii existenți. 3.500 din 50.000 pe care aveam atunci. Cred că e un procent bun. Având în vedere că înainte, nu cred că ajungeam la 500. Dacă pur și simplu scriam mesajul pe pagină și lăsam, chiar dacă erau 50.000 de fani, nu cred că ajungea la 500 de oameni în mod real și pe care să i-am și participanți până la final în concurs. Adică n-am putut să măsor clicurile, efectiv clicurile. Eu zic acum numărul de participanți care au accesat aplicația. Clicuri e posibil să fi fost mai multe, adică oameni care au dat click, au ajuns pe aia și după aia au zis nu particip. Eu zic de oameni care au și completat formularul de înscriere, cum ar veni. N-am avut cum să măsor clicurile pentru că nu s-a putut tehnic în momentul ăla. E extraordinară data, adică nu e procentul de oameni care au participat, e fenomenal. Dar adică din nou, 8%, dar mie din 50.000 de oameni mi se pare foarte normal, din nou. Da, poate e extraordinar în condițiile în care ne-am obișnuit cu o rată de conversie de 1%. Dar Facebook tocmai, că Facebook n-ar trebui să fie așa, pentru că nu e pay-per-click. E o chestie, adică e pay-per-click în contextul ăsta, dar e o chestie mult mai mare și mai ales când ai concurs, trebuie să te așezi la niște rate de conversie mult mai mari. Adică nu e un simplu mesaj în care spui că uite ce credit tare avem sau ceva, știi? E un concurs cu premii. Și se pare că funcționează foarte bine, cum spuneam. Concursul online e una dintre cele mai căutate expresii pe Google. Da. Da, aici era, mă rog, era 30.000 de fani, 42 de euro, așa. Mai departe. Și chiar se poate vorbi de saving. Știi că asta e. Îmi pare rău pentru agențiile care fac ads. Dar există această posibilitate care nu aduce atât de mulți bani agențiilor și care se pare chiar funcționează. Ce asta mai departe.
mă rog, aici partea de KPIs. Cred că ar trebui urmărită creșterea naturală după fiecare campanie. Adică, ai campanie pe Facebook, să zicem că tu ai în momentul ăsta o creștere naturală a numărului de fani cu 5 pe zi, faci o campanie, după campanie, dacă ți-ai adus 10.000 de fani, campania aia, rata de creștere naturală de după long tail ar trebui să fie mai mare decât cum era înainte de campanie. Dacă nu e mai mare, atunci s-ar putea să nu fi targetat foarte, să nu fi targetat foarte bine campania aia. Pentru că care e ideea? Cu cât crește numărul de fani, cu atât un mesaj publicat pe pagina de Facebook apare pe mai multe newsfeed-uri. Și cu atât mai mulți oameni, prieteni ai fanilor tăi, vor vedea mesajul respectiv. Deci dacă vreți, ăsta este singurul motiv pentru care ar trebui să te zbați să ai cât mai mulți fani. Dar din nou, depinde de domeniul activitate și de ce vrei. Mai departe, asta este în Social Bakers. Era o comparație între BCR și Starbucks la momentul ăla, la începutul anului. Ei au acolo niște benchmark-uri la nivel global, la fel fiind parteneri Facebook, au acces la la API-uri private și au setat niște benchmark-uri pe content, pe engagement și pe quality. Da? Cum se vede, spre exemplu, la conținut, este un maxim de 10%, la engagement e un maxim de 35%. Și dacă reușești, te apropii de asta, zic că Social Bakers e foarte tare pentru că îți face o comparație la nivel global. Te apropii de benchmark la nivel global, deja nu mai contează câte poze cu pisicuțe sau câine ai pus, pentru că poți spune la sfârșit, bă, și ceva? Ok, poate concurenții noștri au o grămadă de like-uri și de share-uri la mesajele pe care le postează. Dar vorbind de benchmark global, suntem ok, suntem în medie, suntem acolo unde trebuie. Și după aia te apuci și analizezi conținut. Și mai departe, mă rog, aici ziceam că în luna respectivă a fost respectată creșterea naturală, mai departe, și ca KPIs eu le luasem pe astea la momentul ăla. Acum folosesc și FaceBrands.ro, e o combinație între astea două care dă foarte bine. FaceBrands.ro chiar face o treabă foarte bună în zona asta pentru că și-au upgradat foarte bine sistemul ăla. Singura lor chestie e că nu oferă benchmark-uri la nivel global, oferă benchmark-uri la nivel național. Aici este, mai departe, asta este, cum spuneam mai devreme, numărul de vizite pe pagină, în campanie și în afara campaniei. Cum spuneam, când aveam aproape 50.000 de fani, intrau nici măcar 300 de oameni pe pagină efectiv, că na. Câți dintre voi intră pe pagină de Facebook așa pur și simplu? A, le mai vezi mesajele în newsfeed, asta e altceva, dar nu intri. Intri pe Coca-Cola, pe Starbucks, mă rog, dar nu intri pe pagine așa pur și simplu. Da. Asta trecem de el, că este studiul cu ce așteptări a utilizatorii, dar nu e complet, este... L-am publicat complet pe Marketing20.ro, dacă vreți să vedeți. Dar rezultatele au fost cam aceleași. Astea sunt, spre exemplu, domeniile cele mai... spre care oamenii sunt mai tentați să... cu care oamenii sunt mai tentați să interacționeze pe Facebook. După cum se vede, domeniul financiar bancar nu stă deloc bine. Ok. M-a interesat mai degrabă să aflu ce probleme ați întâmpinat voi zona de Facebook, social media, corelând și cumva și cu zona asta de campanie. Adică, nu știu, e cineva care ne-ar putea da niște rezultate foarte bune cu o campanie de ads? E cineva care a făcut o aplicație mișto pe Facebook? Câți dintre voi sunt administratori de pagina de Facebook? Ok. Și? Nici o întrebare? Ne descurcăm foarte bine. Am avut provocări, ne-am închis Facebook-ul pagina, dar a fost cea mai mare provocare. Și după care am făcut altă. Ce v-am pus? Păi foloseam un cont generic. Deci, de reținut ca și observație pe cei care au mai întâmpinat provocarea asta, aveam un cont generic pentru că erau mai mulți oameni care intrau, nu erau un singur... N-am vrut să administrăm pagina cu conturile personale și am zis că facem un cont generic care administrăm și campanii pentru pagină și azi poate fiecare să intre separat pe contul ăla. Ei, și Facebook-ul ne-a suspendat pagina într-o seară și a doua zi ne-a cerut să punem ID-ul, știi, buletinul, ca să certificăm că există o persoană reală în spatele paginii.
Na, și n-am avut ce ID să punem și am făcut altă pagină la care suntem acum admin. A, deci nu v-ați recuperat pagina? Nu, nu ne-am recuperat pagina, nu. Nu știu, știu doar că... Aveam vreo 500 de fani, adică era frumoșică pagina. Acum avem 100 și vă așteptăm să dați like la WebDigital. Știu că când îți convertezi, spre exemplu, profilul în pagină, ți se creează un profil, nu știu cum se cheamă, profil business, parcă. Practic e un profil doar pentru administrarea paginii. Nu e un profil pe care îl poți găsi în search sau așa. Sigur, dar la accesezi tot cu username și parola contului tău. Nu. Nu, că e separat. Nu, e un profil de administrator de pagină, dacă vrei, dar nu știu dacă există posibilitatea să ți-l creezi. Inițial, trebuie să-ți creezi un cont. Când îți faci cont. Normal user sau business? Și la business user, da, s-ar putea să fie, adică cred că este exact pentru chestia asta, pentru administratorii de pagini. Dar uite-te și noi. Știi care e problema la Facebook? Că nu prea dai logout. Și pagina aia de sign out, de sign up, mai are niște chestii pe acolo, dar cine dă logout să se uite, da? Eu n-am mai dat logout de foarte mult timp, e greu. Da. Deci dacă mai aveți întrebări, vă rog, dacă nu, nu vreau să mă întind. Nu uitați că... Dacă mai aveți întrebări, este un lucru extraordinar, pentru că există niște premii, nu? De câte am înțeles eu? Da? Serios, ai premii pentru întrebări? Da. Totdeauna avem premii la lumea SEO PPC pentru întrebări. Cred că există câteva abonamente la SEO Monitor pe care puteți să le accesați. Da, cred că nu știu exact care sunt condițiile, nu mai țin minte, dar știu sigur că dacă vrei să testezi un monitor, există o posibilitate să faci acest lucru. Deci, dacă puneți întrebări, suntem... Așteptăm. A fost perfect. Da. Da. Oricum, am cam depășit timpul, deci dacă mai vorbim și în pauză și... Mulțumim. Mulțumesc.